Bună ziua lume, mă numesc Xvlad și astăzi vom face prima noastră serie Blue contra Red. Să începem. Din câte vedeți, acest joc costă în cucerirea teritoriului. Dacă faci 10 puncte, ai câștigat. Dacă faci ceilalți adversi 10 puncte, ai pierdut. Deci, ce drum făceai? Hai să începem atunci. Hai să trecem noi puțin pe aici. Nu e drum. Și ăia. S-a putea să scot ceva. Gata. Nu știu dacă s-a auzit. Da. Ia, hai. Să dăm ăsta niște sniper-uri. Ăsta, băi, învață-mă să tragi cu arcul. Ce mi-a dat ăla. Băi. Învață-mă să tragi cu arcul, după aia vină la mine. Așa, stai recu acasă. Băi. Serverul acesta nu este premium. Da, nu este premium și este la fel ca celelalte serveruri care joacă ceilalți youtuberi. Mă scuzați. Și o să vi las în descriere dacă doriți. E tare serverul, numai că nu știu cum să vă zic. Iată, bă. Hai, mă, ce faceți? Faceți drum, hai, bă, să faceți drum pe sus, că n-avem altul cumva. Ce bun să... Fă, bă, dă-te, bă, de aici, dă-te, bă, omule, dă-te, mă! Fă, dracu, și tu repede, așa, asta, că nu te ia nimeni. Cum zice Nicu, tupeu. Gata. Nici nu m-a luat. Au. Așa. Ce, bă? Tu te credești maker? Bă, gameș. Ce mi-a dat? Acum s-a văzut săgeata aia. Ce mi-a dat? Trebuie să mănânc. Ca James Bond. Atac! Ce mi-a dat, bă? Acoperăm asta, așa, atât. Ia-l-ai. Aulu, ce-am dat pe... mă omoară, bă. Mâncăm mărul, că n-avem altceva. Așa că ăsta e măr special de ăla. Uite, deci că am luat droguri, adică... Nu mă ajut, ce... Dar nu. Ba da. Hai, bă, să ne întoarcem la noi în bază, că am o idee frumoasă. Au. Nu mi-a luat nimic. Mă scuzați iar. Hai să luăm 3 mere la noi. Și acum să începem în spate. Facem noi ceva genial. Hai, veni, mă. Până ajungem noi la aia. Și de acolo putem să facem puncte. Că dacă rebate, you have a resting the arena. Ce glumești? Frate. Hai, dă-mă. Nu știam, bă. Deci trebuie să facem metoda veche pe ei. Arcul ăsta are infinity, deci da, iau un steak. Ești pe pato. Hai să punem asta să... Aici, poc. Mă scuzați iar. Hai mă. Ia, dacă liberez curul acum. Bă, de unde ai fier, omulică? Bă, ăsta. Dă, bă, fier. Mamă, ăsta e full fier. Hai, mă, cu tupeu, dracu, n-avea ce face altceva. Hai, mă, nu mă luați. Nu mă nimeri. Atât, ale, mă. Ale, mă. PvP, nu mi-am luat. Întâlnă aici. Ce vreți, mă, voi? Dai. Dai. Nu. Hai, bă. Bă, am luat ceva, am rezistat, dar recu, ăla cu full fier, dacă aveam eu fierul ăla, nu mai făceau nimeni nimic, adică, nimeni nimic, să zic și eu.
o să luăm și pentru orice eventualitate un stick de ăsta. Pentru că dacă... Bă, trebuie să... Hai că după ce mă întorc eu. Al măr. Mere. Hai de capul tău. Bă, de unde e, bă, full fier? Zici și mie, nu vii. Dacă ești VIP, dă-te direct. Știu eu cum sunteți. Aută. Vii, bă, pe ei, bă, sparge, bă, ăsta pe ei, bă. Atâta, hai. Pe ei, băgați, hai. Așa. N-are, te-o bag cu ăsta. Bă, ești nebun, mă bag cu mâna. Hai, bă, dracu, cum mi-a căzut ăla. O viteză? Da, grabă. What the fuck? Bă, gata, deci cu tupeul după ei. Tupeu rău de tot, adică. Cu tupeu. Avem deja 2 puncte? Yeah. Da, fac și eu un punct. Așa nu merge dacă nu fac și eu un punct. Așa, mă, bravo. Ce dracu, mă, cu tupeu? Fugi! Cu tupeu, mă vine în spate. Iau, nu mă vrea pe aici. Iau, nu! Hehe, fraiericiule. A, nu. Pleacă de aici, pleacă, mă, n-auzi. E trist, nu poate să o nimerească, bă. Ah, nici eu nu pot. Trebuie mână. Aha, gata. Iată, mă! Mă, ce ăsta, bă. Hai, hai! Nima! Bă, nu! Aoleu, nu mai vedeam, trebuia mâna. Mă rulați, nu mai pot, trebuia mâna rău de tot, frate. Hai să dau iar. N-avem nici experiență. Mă ajunge să mor porcul ăla, dar nu cam de experiență. Bă, gata, mă duc pe ei, rău de tot, adică mă bag în ei. Hai dracu, au distrus alea de acolo și trebuie să fac drum. Și ei până... Aulu. Bă, ăsta! Bă, nu. Băi, cu pana ești tu tare, hă? Firiel, dracu, tu să fii cu pana ta în gură. Băi, era să zic că mă moară. Mare puțin oricum. Nu. Yes. Nu. Yes. Vino aici. Treci aici. Nu. E să nu te gândești. Unde e poțiunile pe aici? Nu. What the fuck, man? Nu a murit. Gata, acum a murit. Uite, facem la. Mă, deci avem 3 puncte. Așa vă distruge, bravo, băiete. Hai, mă, să luăm și noi para, ce dracu, ia ce are pe ea. Scuțit, stai, bă, că asta e mai bun decât, ce? E mai bun decât sabie? Nu, și sabie în orice eventualitate. Am uitat să-mi iau un bloc, dar regăsesc pe acolo. Ia, mă, mă duc cu pana pe ei. Ăsta! Bă, ce tare cu para. Bă, ăsta. Ce tare e cu pana în pana mea. Așa. Bă, am loc. Dacă n-aveam, făceam urât. Nu. Nu mă pune bloc. Pune, bă, bloc. Așa, mersi. Yeah, m-am făcut punct! Ala-i, bă! Am făcut punct, băi. E, stare. Bă, tu al meu. Păi nu de asta, dar unii se costumie. Uite că pot să mă costumez să nu-și da seama, fraierii. Hai, boc, acum, hai pe ei. Mamă, nu! M-au omorât.
Băgam aici. Avem 4 puncte până acum, bă, și încă am filmat mult. Da, n-are nimic, mereu și așa. Dar nu-i bag, cum zice Satana, de ce-i fac la ăsta? De ce-i fac lui prostul ăla? Promovare, dar n-are ce să uite la el, ha, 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 ha. M-am căsat aici. Ce-i, doamne? Dă-te, bă, că mă după... Aolo. Hai mă, dă-mă spargi-te. Bă, dai, bă! Uite, bă, era să zic că are ceva, mă, dar n-are niciun căcat. Bă, ăsta, bă, de ce te-ai, bă, tu? A, cu pană. Bă, tu fără pană nu ești bună, mă. Cu firie, Nicu. Hai, mă, parcur. Fac parcur, adică, ha, hai, bă, bă, ha, așa, gata, ala-i, bă, yeah. Deci, acum până acum și eu 2 puncte, singur. Mai avem nevoie de 5 puncte. Și cred că pe alea tot eu le fac și mă duc direct înainte, mă. V-am spus eu că planul ăsta merge, mă. Nicu tupeu. Bă, nu mi-a stupat, bă, ca prostul. Că mă duc eu, că staru, mă duc eu, ia, mă duc eu, yeah, mă duc eu, bă, tu ce faci, mă, blochez să vârt-o. Tu cu pana, mă, iar. Bă, trebuie să mă duc repede ceva și să mă duc la ăla, să fac parcurul ăla, ia. Ăla, mini parcurul ăla frumos și simplu. Aur, mai am jumătate de gheață. Deci s-ar putea să mor. Sau nu. What the fuck? Dim. What's happened, man? Bă, ăia stup acolo, bă, de dorociții. Nu avem tărnăcoape, ni săbi. Bă, am făcut un punct? Se pare că da. Mai avem nevoie de 4 puncte și câștigăm. Cred că asta va fi o jumătate de oră, dar n-are nimic. Dai! Bravo, bă, ăsta, bă. Bă, nu a stupat, bă, aici. Ăla de albastru. Da, hai. Așa că astea le pun. Așa, uite, o uliță cu borcov. Ah, fuck. Mi-a dat iar. Mi-a făcut ceva ca monitorul, cum face fiecare dată. Monitor stupid. Monitor! Tu-s monitorul, mă. Irie, așa, bravo, bă, ăsta, măcar a făcut ceva inteligent pe ziua de azi. Mă, poți, ăia de albaștru pot să dea de acum bătuți, că nu mai are ce mai fac. Mă, și noi nu mai avem târnăcoape și săbi, ce ne face? Rămânem cu pana în mână. Uite că rău. Ce-a făcut ăsta? Ei, iar mi-a făcut. Vorbesc puțin ca părască sărăcit. Că dacă... Oulu! Irea... Ba, bă, ăsta a fost un fucking troll. Am murit. Răceala vieții. M-a făcut să-mi distrag atenția singur. Bă, mai avem 2 târnăcoape și că trebuie să... O sabie! Mă duc să... Eu mor să aduc tot aici. Chiar am lag. Gata. Vedeți, am jucat ieri seară și ieri aseară cred că a fost 15 versus 15, că era full, era 30 de 30. Și atunci am jucat. Vedeți că am făcut a fost un lag și am ocupat 3 puncte deodată și am început să râdă ea. Dar avem un român ce e nasol. Ceea ce e nasol. Poate mă aștepta cu aura să-mi pun acum să-mi dea. Bă, cât de mare las. Ia. Toca. Bă, mi-e frică să mă duc, da, îi dau cu arma. Se bă de aici. Bă, nici bă cu tupe, bă, ăsta. Uite.
fucking... Nu, marș de aici, marș dracu de aici. Mă, te rog eu să mai fac un punciu. Mamă, ce le dau. Mamă, ce le dau. Au! Fucking prosturi, mă vede. A, băgați-i. Dacă îmi dă acum un ATC moftic. Ah! Bă, frate, moftic greu de tot dacă mor. Wow, nu! Băga-mi aici. Cu pușcatul tău. Telefonul, mă scuzați. Gata. Îmi pare rău. Așa. Îmi pare rău dacă v-a deranjat telefonul. Dar ce să și voi, obrazul celălalt. Ba, vorbeam de tână coape! Ești de bun? Uita-l, uita-l, no bun. Dă-bă armura! Ulu, frate, dacă aveam eu armura aia, făceam ravagii. Mă bat cu... Gata, vă arăt eu ce pot cu adevărat. Ia veniți, mă, voi aici. Dacă vin toți pe mine, eu mor pe toți. No, bun. No, bun, mă! Uno! A venit ăsta cu para! Doi deodată pe mine! Ăla fuge! Și asta ce face? Doi! Dădeți-o că sunt flăcări! Aaa, trei n-am omorât! Hai mă, mai repede dracu! Da, plictisesc! Da, iar lag! Ha? Gata? Da. Bun, bun. Bă, ăsta. Nu știu de ce, dar... Aul, ce elastic am căzut. Nu pot să ajung acolo, că s-au baricadat ăștia, cum să baricadează ăia când îi se fantume pe afară. M-au zis și moftic! Dei. Țin. Măcar am aruncat capătul. Mama, aș face o idee, dar e prea periculoasă. Și cred că fac ideea aia. Dă-te, mă, că am nevoie, adică de multe astea. Dă niște blocuri aici. Mai dă blocuri, că am nevoie multe, atâta. Hai, acum a fost sus. Și o idee e destul de bună dacă mă gândesc așa, că fac după aia aulul mi s-a făcut gâște la urechi. Da. Mă scuzați, ulu, frate, răceala asta. Adică tusea asta mai... Facem până nu mai putem. Facem 64 de blocuri sus. E destul de sus, ai. Am să facem așa. Dar nu e destul. Să facem și scări așa. Mă, dacă intră mama aia și face gura aia mare, zice capul gurei, dau. Aul, ce era, zic că a murit. Hai, acum să facem. Băi, e o idee destul de bună, dar după aia cum cobor eu și jos că mor. În perspectivă mă gândesc așa. Nu vede ce să petrece pe sus. Fraierii. Dico, eu iar ecranul, mătii.
Mă scuzați iar. Nu, frate, de ce am eu răceala asta? Hai că acum nu mai vorbesc puțin. Adică tot pe nas vorbesc. Că vorbesc pe nas. Mamă, ce... Ia, că aș dă la o săgeată, dar nu știu dacă liberez, dacă e. The snipe down! Oh! Oh! The snipe down, dacă l omor. Bă, dacă mă vede la de sus, și ce să dea. Și ce mă oftic? Dacă mă nimerește. Trebuie dacă mă nimerește din prima. Bă, se pare că cam... Până... cât mai... mai am? Hai că mai am. Aulu! Nu fac! M-a omorât nebunul! Fac! Avem ca pe puncte. Că ce mai făcut un punct? Mă, că mă duc chiar ca nebunul. Deci mă duc, n-am ce... Ce mi-a dat? Ce mi-a dat? Bă, dă și mie! Mamă, duc pe e gata! Bă, o mai aveam... Te rog, Doamne, să fi băgat chiar merle aici. Na, bă. Mamă, dă-te, că mă duc, am... Asta, bă, zi tu. Ce spray-ul ăsta, platoșa de fier. Ce spray, mai exact așa. Mă aduc pe voi. Mă bun, cât pe... M-a făcut drumul ăla pe sus, dar nu că am mers. Ceea ce... Îngrozitor. Care a mers. Care trage? Nu trageți! Mă predau, nu mă predau, adică fraierilor. Nu mă predau. Bă, mă predau așa cu una cu două. Fraier. Ulu. Dă-le! Ia, ha. Dă-le, că ești nebun. Dă-le, că ai platoșa de fier și le-ai de CTTB, dă-le. Mamă, ăsta e full fier. Mamă, e șantat full ăla. Mamă, ești nebun, avem VIP-ul. Dacă te ajut eu, frăietene. Bă, spă val. Sus pe cal. Ia uite, mă știu. Mamă, dacă mă omoară ăsta. Mamă, fugi. Fugi, de-aia unde fuge. Mă omor pe ăla? Na, bă. Hai să mai încercăm o dată să mai facem alea. Să mai fucking facem. O, nu. Bă, tu ești prenetenos, nu-i așa? Vezi că e prenetenos, ce drept. Pretenos, să ești o prenetenos la mine. Fac drumul așa pe aici, pe sus să mă vadă că James Bond. Sunt Spider-Man. Mai exact. Da, vede, mă enervează. Esmerald. Cică Esmerald la mine. You are fucking. Hai mă că aproape câștigă, bă, am avut norocul ăla, bă, cu e șanta full ăla, frate, dacă îi pică la item și le iau, mamă. Și după aia mă bate unul, se zice moftic! Oh, e bine că era să zic că au căzut. Unde e? Aha. Gata, mă duc cu târnă copul spray. Nu, bă, că am platoșa asta de fier. Nu vrei să mă pierd nici de-al drecu. Bă, astea sunt blocuri de quartz. Păi asta e puțin. Puteți să facem armură? Bă, la asta nu m-am gândit până acum. Nu merge. Am câștigat! Pune TNT! Da, mi-s trebuie să mă apăr, cam atât a fost și pentru azi. Am fost Xvlad. La revedere!